Mare sărbătoare în breazla aviatorilor. Peste 100 de cadre active și în rezervă s-au reunit la Cercul Militar Național pentru a participa la cea de-a 16-a ediție a Balului Aviatorilor. Și în acest an, evenimentul a fost organizat de Asociația Română pentru Propaganda și Istoria Aeronauticii. Sunt prezenți membrii Arpia București Otopen la această petrecere. Membrii cuprinși cu vârsta între 20 și 93 de ani. Mulțumim. Având în vedere că suntem la început de an, permiteți-mi ca să transmit cele mai frumoase gânduri, multă sănătate și fericire. Vreau să vă spun că an de an se întâmplă aici, la Cercul Militar Național, la Casa Cercului Militar, se întâmplă Balul Rebelionului, Rebelionul Aviatorilor. La Balul Aviatorilor a fost invitat de onoare și generalul cosmonaut Dumitru Prunariu, singurul român care a zburat în spațiul cosmic. La 14 mai 1981, Dumitru Prunariu a participat la misiunea Soyuz 40 din cadrul programului spațial Intercosmos. A petrecut în spațiu 7 zile, 20 de ore și 42 de minute. Aviatorii români au fost întotdeauna buni specialiști, oameni care și-au făcut meseria din dragoste, din pasiune pentru ceea ce au făcut. Din aviatori au ajuns și cosmonauți, după cum vedeți pe mine. Întotdeauna aviația a reprezentat o castă aparte, dar o castă deschisă, o castă care, pe lângă profesionalismul deosebit, iubește viața. Asociația Română pentru Propaganda și Istoria Aeronauticii, care numără 1500 de membri, are ca scop promovarea spiritului aeronautic, promovarea aviației și susținerea imaginii forțelor aeriene române, reprezentarea și protecția socială a aviatorilor și a tuturor membrilor săi.